Pacienții mă întreabă. Se poate salva un dinte distrus de carie? Bineînțeles, am un caz pentru tine chiar aici. Observăm că igiena deficitară a dus la pierderea unui volum considerabil din acest dinte. Acest lucru a dus la un impact parodontal și de aceea și observăm această sângerare. În momentul în care pacientul mușcă, automat alimentele lovesc gingia și aceasta se inflamează și sângerează. După îndepărtarea părții distruse din dinte, putem aplica acidul. Acesta este menit să graveze acid suprafața dentară, astfel încât plombița, pe care o vom pune ulterior, să poată fi stabilă, să rămână în acele retenții. Deoarece structura smalțului poate să varieze ca duritate, ca și concentrația mineralelor și starea în care se află, noi uneori ne luăm după aceste bule care apar, sunt niște emisii de gaz și ne spune nouă că acidul a reacționat cu dintele, astfel încât să putem să-l îndepărtăm. Ulterior, materialul compozit, care este materialul de elecție pentru reconstrucție în majoritatea cazurilor, va fi adăugat strat cu strat până când dintele va fi integru. Ulterior va fi lustruit pentru a arăta cât mai natural și pentru a micșora retentivitatea alimentelor pe viitor.